și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. N-am mai folosit de mult intro-ul acesta, mi-era puțin dor de el și m-am gândit că este cazul să îl refolosesc. Clipul de astăzi este cu și despre pizza. Avem două variante de pizza. Prima variantă este pizza comandată, care nu este low carb, iar cea de-a doua variantă de pizza, ideea pentru cea de-a doua variantă de pizza mi-a venit în somn. Știu că poate să pară ciudat, dar cred că am visat-o. Plănuisem oricum să fac cea de-a doua variantă de pizza, să fac low carb cu keto mixul pentru pizza, însă voiam să fac o pizza clasică. Dar ideea care mi-a venit, aceea care mi-a venit în somn, aceea pe care am visat-o, a fost să fac o pizza dulce, să fac o pizza desert. Am tot văzut, cred că motivul pentru care am visat lucrul ăsta sau mi-a venit ideea asta este că tot apar reclame cu pizza cu Nutella. Probabil că le știți și voi, au apărut de foarte multă vreme, în care s-au gândit să facă o variantă de desert, de pizza desert, și au pus Nutella peste pizza și fructe și cremă de vanilie. Și m-am gândit să încercăm să facem și noi o variantă de genul ăla, doar că cu blat low carb, după cum v-am spus, cu keto mixul by Cristina Ioniță. Haideți să vedem mai întâi pizza comandată, să vedem despre ce e vorba, pentru că am filmat deja clipul acela acum câteva seri și pe urmă discutăm și despre pizza low carb. Ceea ce vreau eu să fac acum este seară, este ora 8 fără un sfert, e un pic cam târziu. Îmi dau seama că acum, uitându-mă la mine, filmez cu telefonul, pentru că pe o lumină atât de slabă telefonul filmează mult mai bine decât camera video. Sper să fie ok pentru voi. Am fața foarte ștearsă. Ia să vedem dacă am cumva vreun filtru pus care să-mi facă ceva la față. Hai să vedem, revin. E mai bine așa? Parcă e puțin mai bine așa. Telefonul meu are telefonul meu și cred că nu numai al meu. Probabil că, în general, telefoanele au început acum să aibă un filtru prin care îmi netezește automat fața. Ce bine mă descurc cu telefonul. Îmi netezește automat fața? Ce ciudat! Se poartă fețele fără nas? Ați observat? Cred că asta vor și telefoanele noastre să facă. Ok, să revenim la pizza. Nu știu dacă se vede mai bine imaginea acum. Pare că, din ce văd eu în ecran, pare că se vede puțin mai bine. Să revenim la pizza. Clipul de astăzi este cu și despre pizza, am zis. Ceea ce vreau să fac este să îmi comand o pizza. Nu o să-mi comand o pizza low carb, pentru că nu știu dacă există pizza low carb și dacă ar exista, nici nu știu dacă mi-aș dori să mi-o comand, pentru că mie îmi place foarte mult pizza, însă sunt capabilă să o mănânc suficient de rar încât să mănânc o pizza normală. Vreau să-mi comand pizza de la Fabio. Este singurul loc de unde îmi comand pizza și de unde mănânc pizza, pentru că am observat că folosesc ingrediente de foarte bună calitate și au o listă foarte mare de toppinguri pe care poți să ți-o pui pe pizza. Și mai mult decât atât, este singurul blat de la care nu mă simt rău a doua zi, care nu conține, nu știu, porcării, habar n-am ce pun în blat. Dar de la foarte multe alte pizzerii, dacă mănânc pizza de la ei, a doua zi mă balonez, nu mă simt bine, mă doare stomacul și am descoperit că pizza Fabio este pizza cea mai ok, cu care mă înțeleg eu cel mai bine și mai mult decât atât are ingrediente super, super bune. Haideți să intrăm pe site-ul lor și să comandăm o pizza. Hai! Am intrat pe site. Hai să ne creăm o pizza. Creează-ți produsul. O pizza de 32 de centimetri, nu o să o mănânc singură. Avem opțiunea făină integrală, blat subțire, blat pufos. De obicei îmi aleg blat subțire și acum avem ingredientele. Uitați puțin. Anghinare, baby spanac, brocoli, busuioc, capere, mai multe tipuri de cârnați, dacă sunt aici cârnați mi-afumați și cred că sunt singuri. Cașcaval afumat, ceapă roșie, au o groază de ingrediente aici, mă duc mai jos. Smochine uscate, sparanghel, praz, pătrunjel, muguri de pin, mozzarella de bivoliță, mărar. Voi ați mai văzut? Dacă ați mai văzut pizzerii, capere. Dacă ați mai văzut pizzerii de unde putem să ne comandăm atât de multe ingrediente, spuneți-mi și mie, pentru că aș fi foarte curioasă. Uite, și fulgi de migdale, mi se pare foarte interesant ce ingrediente au.
Haideți să începem să ne facem pizza. Blat subțire, am spus. Aș vrea cu ton. N-am mai mâncat de mult o pizza cu ton. De obicei mâncăm, pentru că și Alin mănâncă, nu numai eu, cu ton sau cu piept de pui la cuptor. Uite aici, cu piept de pui la cuptor. Un lucru pe care aș vrea să pun accentul în clipul acesta este că pizza sau burgerii nu sunt neapărat junk food. Nu înseamnă neapărat că dacă ne comandăm o pizza, ea o să fie junk food. Depinde foarte mult care sunt ingredientele pe care noi le punem pe pizza. Dacă ea conține foarte mult salam, o tonă de brânză, 50 de milioane de tipuri de brânză, salam și, nu știu, alte porcării, aș putea să mă uit aici. Cârnați, de exemplu. Dacă ne facem o pizza cu foarte multă carne, cu cârnați, cu salam de 3 feluri, aia o să fie probabil junk food, pentru că de cele mai multe ori carnea este cea care nu este tocmai ok, cea care conține nitriți, nitrați și alți conservanți care nu sunt tocmai ok. Deci o pizza poate să nu fie junk food dacă avem grijă care sunt ingredientele pe care le punem pe pizza. Hai să revenim la pizza. Ne punem ton. Îmi place foarte mult cu tonul, merge foarte bine cu capere. O să fac o pizza clasică, aș putea spune, o pizza pe care o facem de obicei. Muguri de pin. Aș vrea și niște pesto de busuioc. Ia uitați, nuci, piept de rață afumată, o groază de combinații. Și cred că aș mai vrea mărar sau măsline. Nu știu dacă vreau mărar. Hai să punem niște măsline negre. Să facem o mică recapitulare. Ne ducem mai jos. Anghinare, capere, măsline negre, muguri de pin, pesto busuioc și ton. Poți să-i alegi și un nume. Hai să-i alegem un nume. Our Classic. Pentru că de cele mai multe ori cam astea sunt combinațiile. Creează produsul și adaugă-l în coș. E pizza margherita la bază, cu blat subțire și conține toate ingredientele acestea. Îi dăm continuă cumpărăturile pentru că vrem și sos. La pizza sosuri. Și o să vrem sos picant. O să pun 2 sosuri picante pentru că este foarte posibil să mănânce și Alin din ea. Momentan sunt singură acasă, dar e posibil să mănânce și el și să vrea și el un sos picant. Oricum, sosul picant de la ei este sos de roșii cu peperoncino, nu este ketchup. E super, super, super gustos. Haideți să plasăm comanda. Pa-pa! A venit pizza. Hai să vedem. Mă rog, eu știu cum arată. Vin foarte repede cei de la Fabio, v-am zis. Mi-am schimbat, arăt puțin diferit pentru că mi-am prins părul. Pentru că mă trăgeau codițele de păr. Să facem pizza. Și hai să vă arăt. Ba-ba-bi-bam! Asta este pizza noastră. Mi se pare că arată foarte bine. Încerc să-mi dau seama ce e asta. Cred că mi-au pus busuioc. De cele mai multe ori ne pun busuioc. Astea sunt anghinarele. Acestea sunt caperele, în cazul în care aveți nevoie să identificați ingredientele. Și mai sunt și niște muguri de pin pe aici. Uite, am sesizat unul pe aici. Ton, brânză. Arată super, super bine. Și avem aici și sosurile. Sosul de pizza. Aș vrea să vi-l arăt să vedeți că nu este ketchup. Nu e ca și cum încerc să vă conving de ceva. Dar încerc să vă conving de faptul că nu este junk food, de fapt. Și că dacă îți dorești să mănânci pizza, poți să-ți pui ingrediente de calitate pe ea. Fără să fie... Uite, avem un cadru și cu pizza. Și cu sticla mea de apă din spate. Întotdeauna trebuie să beți apă. V-am spus? V-am mai spus eu în trecut cât e de important să beți apă. Revenind la pizza noastră, ceea ce vreau să vă arăt este că dacă vă puneți ingrediente de calitate pe pizza, folosiți un blat, optați pentru un blat subțire și nu unul pufos. Eu aș zice că asta nu arată ca o pizza care poate fi junk food, nu? Arată ca o pizza delicioasă. Mă apuc să mănânc, să continui să meditez thumbnail-ul pentru clipul de săptămâna trecută
și vă arăt și cât am mâncat la sfârșit. This is it. Jumătate de pizza and I am done. O pizza de 33 de centimetri. O auziți și pe balaban. Pe fundal. Asta a fost tot. Nu mai pot. A fost super, super delicios! Acum că ați văzut pizza normală, prima parte a clipului, mai exact cea cu pizza comandată, mă gândeam să vă arăt și pizza low carb, pizza dulce, pizza desert. Ta-da-da! Aceasta este. Este o pizza cu cremă de mascarpone, unt de arahide și gem de fructe de pădure. Dar înainte să o gustăm, o să vă las să urmăriți cum am făcut-o. Am început prin a face un gem de fructe de pădure. Am avut afine și zmeură congelate, pe care le-am pus într-o tigaie și le-am lăsat să se decongeleze. Am adăugat 2 linguri de green sugar și am continuat să le fierb până când au mai scăzut, s-au mai evaporat din apă. Pentru că nu am avut zahăr care să le lege sau să se caramelizeze, am ales să adaug niște colagen cu aromă de căpșuni, dar aroma aceea nu s-a simțit aproape deloc. După ce l-am încorporat în gemul acesta fierbinte și s-a răcit, el a devenit puțin mai dens, mai gem, a ținut loc de gelatină, practic. După ce am format gemul, am vrut să încerc să scap de sâmburii de zmeură, pentru că nu sunt foarte buni și nu-mi place neapărat ce textură îi oferă gemului, și am încercat prin a trece gemul printr-o sită cu o linguriță, numai că a durat o veșnicie. Clipul este dat pe repede înainte și vedeți că totuși durează foarte mult pentru o linguriță de gem, așa că am decis să bag gemul în blender, să încerc să-l fac pastă mai întâi și pe urmă să-l dau așa pastă prin sită. Am trecut la o sită mai mare, am încercat tot cu lingurița, am luat o spatulă, am observat că funcționează mai bine cu spatula și ne-a ieșit gemul. Trecem la blatul de pizza. Acestea sunt ingredientele pentru Keto Mix Pizza. Ingredientele sunt trecute pe spatele pachetului. Diferența este că rețeta de pe spatele pachetului este pentru pizza normală. Eu, făcând o pizza dulce, am adăugat green sugar și în loc de busuioc, cum este recomandat pe pachet, sau oregano, am adăugat coajă de lămâie, iar în loc de ulei de măsline am adăugat unt topit. Le-am amestecat conform instrucțiunilor de pe pachet, mai întâi ingredientele lichide, am adăugat ulterior din 2 tranșe și făina de Keto Mix și le-am amestecat până când s-a format o cocă. O să vedeți că se formează o cocă destul de densă, să-i spun. Pentru că știm data trecută că untul trebuie să fie rece în momentul în care îl punem într-o compoziție cu ouă, am răcit bine untul și l-am adăugat în compoziție, în cocă. Le-am amestecat cu o spatulă până când am simțit că s-a încorporat untul și a devenit de o consistență de cocă de pizza, să-i spunem. Le-am transferat gentil pe o foaie de copt și am încercat cât de mult am putut să întind blatul sub formă de cerc, sub formă de un blat de pizza. Este destul de maleabil și nu s-a lipit de hârtia de copt, ceea ce a fost minunat. Am pus blatul la cuptor la 170 de grade, unde l-am ținut cam 20-30 de minute până s-a rumenit. Cât timp se răcește blatul, facem crema de mascarpone cu unt de arahide. Am adăugat pur și simplu mascarpone, unt de arahide, le-am amestecat și a ieșit o cremă care a fost baza blatului. Am ornat foarte atent și cu multă migală blatul de pizza, glumesc, desigur. Am pus mai întâi crema de mascarpone, pe urmă am pus gemul pe care l-am făcut anterior.
am adăugat câteva felii de pepene galben. Voi puteți să puneți orice alte fructe aveți. Eu mai aveam doar pepene galben și niște ananas, așa că am ales să pun 2 feliuțe destul de subțiri de pepene galben. Ca să fie și puțin crocant, am adăugat cacao nibs, care sunt bucățele de ciocolată pură, și acesta este rezultatul pizzei noastre dulci. Am ajuns la momentul acela mult așteptat în care gustăm din pizza aceasta. Nu mă aștept să fie extraordinară, pentru că este un soi de pâine cu cremă de mascarpone, unde arahide și gem, după cum ați văzut. Vă fac și un close-up. Cam așa arată. Am pus câteva feliuțe de pepene galben pe ea, destul de puține. Haideți să o gustăm. Este mult mai bună și mai interesantă decât mă așteptam. Ca de obicei trebuie să mai gust o dată, pentru că dacă guști doar o bucată, nu ți-e foarte clar cât de bună și gustoasă e, trebuie să guști de mai multe ori. Eu, cel puțin. E un fel de pâine cu unși cu gem. Cumva mă așteptam ca așa să fie. Bineînțeles că puteți să variați toppingurile pe care le puneți pe deasupra. Puteți să puneți cremă de ciocolată, puteți să puneți frișcă, fructe, poate niște îndulcitori pudră. Însă, varianta aceasta este super gustoasă și super interesantă. Wow! Este chiar mult mai bună decât mă așteptam. Dacă nu vreți să puneți pepene galben, vă mai arăt o dată. Dacă nu vreți să puneți pepene galben pentru că nu este low carb, puteți să puneți fructe low carb, fructe de pădure. Din nou puteți să vă jucați cu toppingurile oricum vreți voi. Însă, este chiar foarte reușită. Sunt surprinsă. Chiar sunt surprinsă. Aș vrea să gust puțin doar din blat, să văd cum se simte blatul, având în vedere că am făcut blatul cu ketomixul pentru pizza normală și am schimbat puțin rețeta, am adăugat îndulcitori și lămâie rasă. Haideți să gustăm puțin doar din blat. E o bază interesantă. Se simte coaja de lămâie, nu este prea dulce, este puțin dulce, chiar este o bază interesantă. Mă gândesc că asta ar putea fi o variantă bună și pentru niște fursecuri. Aș putea să încerc data viitoare să fac fursecuri cu ea, pentru că dacă o țin puțin mai mult la cuptor și se usucă mai tare, chiar ar putea fi niște fursecuri foarte bune. Am ajuns la sfârșitul clipului nostru cu pizza. Vă mai arăt o dată. Nu știu de ce vă arăt atât de multe ori. Poate vreți să o vedeți și voi de mai multe ori. Vreau să vă mulțumesc pentru vizionare, mai ales dacă ați ajuns până la final. Vă pup și vă îmbrățișez virtual ca de fiecare dată. Sper să ne revedem și data viitoare aici pe canal. În cazul în care vă plac clipurile mele, vă place de mine și vreți să mă susțineți, știți ce trebuie să faceți. Like, subscribe și poate și un follow pe Instagram dacă vreți să vedeți și conținut de yoga. Sper să aveți o zi, o seară, o săptămână minunată! Pa!